voi fi pentru prima dată nășică de botez. Sunteți curioși, curioase mai ales, haideți să vă arăt ce am eu în cutia asta de la andini.ro. Păi să desfacem cutia, zic. Abracadabra! Cred că totul se află deja în cutia de trusou. Cam așa arată. Așa venit împachetată. Are folie din aceasta care pocnește cu balonașe pentru a o proteja. De culoare albă, dintr-un material foarte bine ales, nu știu cât se vede la cameră, dar este oarecum dantelat și îmi place că este foarte sigură cutia, efectiv o poți folosi pe post de gentuță. Aici are un fluturaș foarte drăguț, îl vedeți? Și pe o parte și pe alta are fluturașul. Acesta este capacul cu numele Isabelei, Isabela Emi, și fluturașul acesta aici, sau ce e, fluturaș cu trandafiraș, cu totul roz, pe margine are danteluță. Este foarte frumos lucrat, îmi place foarte mult. Au fost super atenți la detalii. Bun, iar aceasta este cutiuța. Se vede deja rochița! Doamne, cât de încântată sunt să le desfac. Perfect. Aceasta va fi una dintre rochițele de botez ale finuței mele, Isabela. Uitați cât de mică poate fi și cât de drăguță. Să dăm boleroul jos. Cu danteluță pe umeri. Este o rochiță așa de prințesă, tutu, cu detalii de trandafiraj dintr-un voal. Îmi place foarte mult. Arată super drăguț în realitate. E mai frumoasă decât în pozele de pe site. Și la spate are o fundiță mare, așa albă. Bineînțeles că, fiind în iunie, am comandat rochița pentru vârsta de 3 luni. Atât va avea ea în luna iunie. Și am făcut-o cu o mânecă scurtă la comandă pentru că va fi cald, evident. Dar, seara, la restaurant, dacă va fi puțin rece și simțim noi că trebuie, am comandat și acest bolero roz, foarte drăguț, într-un năsturel aici, este prins într-o perluță și are mânecile bufante, deci am impresia că mă joc cu hăinuțe de păpușă, de jucărie. Îmi amintesc de copilărie. Sunt foarte frumos realizate. Vreau să vă mai spun că sunt super mulțumită de toată comunicarea mea cu specialiștii andini.ro, pentru că de-a lungul căutărilor mele pe site-ul lor am ținut legătura cu ei și am tot întrebat care din rochițe este mai frumoasă, ce material este folosit, cât de repede sunt gata, care sunt mărimile. Le-am pus 100.000 de întrebări, fiind pentru prima dată nașă, nu știam exact încotro să o iau. Și mi-au răspuns prompt, foarte, foarte rapid, foarte exact, au știut exact în ce direcție să mă îndrepte. Așadar, am știut ce să cumpăr până la urmă cu ajutorul lor. Bineînțeles că am asortat și o bentiță la rochița Isabelei și o pereche de botoșei. Ia să vedem dacă îi găsim pe aici. Uite-i. Aceștia vor fi botoșei Isabelei. Sunt drăguți, nu-i așa? Sunt roz. Sper că această cameră nu face probleme și nu arde imaginea. Sper să vedeți cât mai detaliu tot ce vă prezint. Aceștia sunt botoșei din saten, cu voal, cu danteluță, cu perluțe, sunt absolut superbi. Cutiuța despre care vă spuneam că o vom folosi la păstrarea șuviței din părul ei este o cutie în miniatură a cutiei de trusou. Da? Este din același material făcută, cu dantelă pe margine, de jur împrejur.
Aici are fluturaș. Se vede? Se vede. Și are numele, e inscripționat aici, Isabela Emi. Este absolut superbă. Și în interior, sunt cruciulițele. Ce drăguț. Au pus aici cruciulițele de botez, o să vi le arăt mai îndeaproape. Mi-au plăcut foarte mult, le-am ales singurică. Sunt 30 la număr, nu cred că vom avea mai multe persoane de atât la biserică. Iar aici am ceva ce de siguranță primite pentru a putea prinde cruciulițele. Mai departe, vorbeam de prosopul bebelușului. Prosopul Isabelei este acesta. Nu o să le desfac pentru că vreau să le păstrez așa, să-i le pun înapoi în cutie. Prosopul bebelușului are inscripționat aici numele pe care îl comunicați echipei de la andini.ro, Isabela Emi, cu un fluturaș roz. Mi s-a părut foarte drăguț acest simbol al fluturașului. Prosopul, fașa, pânza sau cum să-i spun, este aceasta. Are danteluță pe margine și tot așa. Din același set, cu numele ei și fluturașul nelipsit. O batistuță cu inițialele ei. Perfect. Sticluța de mir. Foarte ingenioasă ideea asta cu sticluța, pentru că are formă de rochiță sticluța. Este prevăzută cu capac, pe filet, cu danteluță. Este foarte drăguță. Uitați sticluța din sticlă. Și vine așa. Super sweet. Aceasta este fașa de mir, parcă îi spune, sau banda aceea cu care preotul o unge, cum ar veni cu mir. Este, cred că, un metru de fașă, ceva de genul, este împachetată aici. Iar prosopul pentru preot și săpunul, care evident și el este tot din cu fluturaș. Miroase foarte frumos, miroase a lămâie. Dragele mele, sper că v-a plăcut trusoul pe care l-am ales, finuței mele, Isabela, pe care o voi boteza în curând. Credeți-mă, am mare emoții, nu știu cum se va desfășura tot evenimentul. Cred că voi fi super emoționată, ea va fi super agitată, ca orice bebeluș la botez. Dar sper să aibă parte de o zi minunată, pentru că nașii ei au pregătit tot felul de surprize. Vom avea ursitoare din folclor la botez, vom avea o petrecere frumoasă în familie, retrasă, să spunem așa, pentru că detalii despre tot evenimentul ăsta veți găsi doar pe pagina mea de Facebook și aici pe canalul de YouTube. Sunt detalii pe care doar eu vi le pot da, pentru că știți foarte bine că aici pe canalul de YouTube mie îmi place să împărtășesc momente frumoase, normale, simple, pline de bucurie și împlinire, momente ce fac parte, bineînțeles, din familia noastră. Am deja emoții, nu-i așa? Se vede. Eu vă pup și vă mulțumesc că ați urmărit acest video. Sper că v-au fost utile informațiile mele despre cam ce ar trebui să cumpărați dacă urmează să fiți nași. Dați acolo căutare pe internet, intrați și pe www.andini.ro. Cu siguranță ei o să vă ușureze munca și să fie într-un ceas bun, nu? Să-mi trăiască! Vă pup!